Suntem la și pe Facebook. Încă o dată, bună seara! Eu sunt Diana Ungureanu și am marea bucurie luna aceasta să prezint tema din săptămâna de îndrumare. Mai o clipă, că mai avem încă persoane care nu prea știu unde să intre. Ok, a mai intrat cineva, excelent. Și așa cum deja ați văzut în anunțuri și pe toate postările noastre, luna aceasta vorbim despre dezechilibrele auzului. O să deschidem imediat și slide-urile. Așadar, săptămâna de îndrumare, cum se chema programul nostru, și provocările aparatului auditiv. Aparatul auditiv, cu toții știm că urechea este compusă din 3 părți: urechea internă, urechea externă și urechea medie și urechea internă. Nu o să facem acum noi multă morfologie și nici anatomie, este foarte simplu să mergem pe Google dacă dorim neapărat mai multe informații, însă eu v-am pregătit, pe lângă un mic rezumat la cum auzim, pentru că mulți dintre noi poate ne întrebăm, da, auzim, dar cum? Așadar, cum auzim? Undele sau vibrațiile sonore intră în urechea externă, pavilionul, da, eu am să și arăt oarecum, și ajung în urechea medie, acolo de unde noi de obicei ajungem cu un bețigaș sau cu ceva să curățăm acea zonă, tocmai pentru că este desconfortabilă. Aceea este urechea medie, nici de cum acolo nu este timpanul, așa cum ne este nouă frică să nu atingem. Pentru că oarecum aici simt că ar fi de precizat, de obicei ni se spune să nu curățăm această zonă, să nu introducem nimic în ureche, tocmai pentru a nu crea lesiuni. Cu multă atenție, această zonă este bine mereu să o uscăm după duș. Cu colțul prosopului, cu orice dorim, evident cu atenție, este bine ca această zonă să rămână uscată. În urechea medie, odată ajuns undele sonore, vedem că imediat după, la baza urechii, acolo este timpanul propriu-zis, sunt vreo 3 cm până acolo, iar după timpan se te găsesc cele 3 osișoare, de care probabil cu toții ne amintim când am învățat în clasa 7 la anatomie, scărița, ciocanul și nicobala, care fac să vibreze și permit sunetului să pătrundă, să ajungă spre urechea internă. Odată ajuns acolo, în zona numită cocleară, arată așa ca un melc, precum vedeți, sunetele de aici sunt preluate de celulele specializate care se numesc celule ciliate și acestea transformă vibrațiile în impulsuri nervoase electrice. După această zonă găsim nervul auditiv care face conexiunea propriu-zis cu centrii auditivi ai creierului și care permite impulsurilor nervoase să se perceapă ca și sunete. Este un pic dificil, așa este. Așadar, eu m-am gândit că ar fi foarte potrivit să putem să vedem un pic lucrurile altfel. Și am găsit un video foarte interesant pe internet, pe care acum am să îl pun să-l vedeți și voi, care explică mult mai ușor și mai bine cum stau lucrurile de fapt. Ok. Și acum o să văd pe... Ears are constantly active. They pick up sound waves and change them into information that the brain can interpret, such as music or speech. Sound is a pressure wave that can vibrate either quickly or slowly. Slow vibrations produce deep sounds, while quick vibrations produce high-pitched sounds. Sound enters the ear and is directed through the ear canal, where it first reaches the eardrum. As the eardrum begins to vibrate, it sets the ossicular chain in motion. The ossicular chain consists of the hammer, anvil, and the stirrup. Sound vibrations move along the ossicular chain and into the inner ear. Within the inner ear, the cochlea plays a small role. It is here that the mechanical energy sound is converted into complex electrical signals, which are then passed on to the brain. In simplified terms, the cochlea is a spiral-shaped tube filled with fluid.
Sensory cells, also called hair cells, line the entire length of the cochlea. These hair cells have varying degrees of sensitivity for the detection of different tones or frequencies. This allows the ear to perceive the entire spectrum of sound. The change from mechanical vibration to electrical pulse is a complex process resulting from the movement of hair cells in the cochlea. Along the entire length of the cochlea, the hair cells are arranged like the keys of a piano. Hair cells located at the base or lower region of the cochlea are responsible for high frequency, while hair cells at the apex are responsible for the low frequencies. Ok. As the fluid in the cochlea is set in motion, it causes a corresponding movement of the fine structures on the surface of the hair cells to take place. These movements cause tension differences, which produce electrical signals that are passed along the hearing nerve to the brain. The auditory cortex of the brain interprets this information as sound, for example, as music or speech. The entire chain of events, including the various steps that convert sound waves from the environment into information that the brain can interpret, happens so fast that individuals can hear sound both continuously and instantaneously. Within this complex chain of events, there are a number of factors which can cause an individual to experience hearing loss. A loss of hearing can range from a mild to moderate hearing deficiency to a total hearing loss. In general, there are three main types of hearing loss which differ from one another depending on the part of the ear that is affected, be it the outer, middle, or inner ear. Ok. Ears are constantly active. Despre asta a fost vorba și cred că a fost și pentru voi mult mai ușor să înțelegeți practic cum auzim și cum este construită urechea, deși în prima fază pare că este foarte complicat, da, să spunem așa. În fond și în final, procesul auditiv este foarte se desfășoară într-un mod atât de repede, precum am văzut, încât nici măcar nu ne dăm seama. Era important să înțelegem lucrul acesta pentru că nu toate durerile de urechi provoacă pierdere de auz și nu toate durerile de urechi sunt așa cum bine spunem sau de multe ori se percepe a fiind otită. Cam asta a fost în mare despre ureche, să ne facem o idee. Intrăm direct să discutăm miezul problemei noastre și de ce uleiurile esențiale. De ce uleiurile esențiale și de ce doTERRA. Și acum am să încep oarecum povestea mea în seara asta și o voi sfârși mâine seară. În seara asta mă voi ocupa tocmai de partea de cum am ajuns eu în doTERRA și de ce am ales să aleg doTERRA pentru totdeauna. Iar mâine seară vă voi spune întregul proces care a fost destul de lung, anevoios și vă voi povesti și de ce a fost anevoios, însă s-a soldat cu succes. Care este diferența între uleiurile esențiale, doTERRA și celelalte uleiuri care noi poate că le-am întâlnit mare parte dintre noi adesea, este aceea că uleiurile esențiale doTERRA sunt pure, sunt cu grad terapeutic, au certificatul CPTG, adică în sticluța de ulei esențial găsim doar esența plantei, așa cum doTERRA respectă aceste norme. Procesul de distilație și procesul de îmbuteliere a sticluților este făcut în așa fel încât să nu existe alterare, iar plantele din care sunt ocoltate uleiurile esențiale sunt crescute, culese și procesate în modul cel mai potrivit ca varietatea și cantitatea de compuși chimici organici să fie cea necesară ca un ulei să fie terapeutic. Ce înseamnă? Înseamnă că trebuie să depășească 1%. Și aici diferă de la ulei la ulei. În momentul în care, să spunem, într-un an soarele a fost pe măsură și uleiul esențial care se extrage dintr-o anumită plantă, indiferent care, la analiza de laborator rezultă mai sărac în compuși chimici, nu poate fi numit un ulei terapeutic și atunci este direcționat spre alte
piețe de consum, adică spre se fac din acesta, se pot adăuga în produsele de curățenie, în produsele de igienă personală, în parfumuri și așa mai departe. Asta este elementul pe care dumneavoastră vă rog să rețineți, acela că un ulei cu adevărat terapeutic, un ulei este acela care ne poate ajuta să ne susținem organismul, atât din punct de vedere fizic cât și emoțional. doTERRA îndeplinește gradul acesta și tocmai de asta, de cele mai multe ori, vă întâlniți cu oameni care se întreabă ce au doTERRA, ce au uleiurile doTERRA special. Aceasta este diferența. Și ca să ne facem o idee, pentru că oarecum oamenii când se hotărăsc să achiziționeze un produs, evident, sunt interesați și de preț, iar uleiurile doTERRA au un preț pe măsura ceea ce găsim în sticluțe. Gândiți-vă că pentru a obține o sticluță de lemon, de exemplu, de 15 ml, avem nevoie de cojile de la 50 de lămâi, evident, lămâi bio. Ca să ne facem o idee, nu este greu să ne dăm seama cât costă un kilogram de ulei, cât costă un kilogram de lămâi, simplu într-un kilogram intră 4, 5, 6 lămâi, depinde. Noi avem nevoie doar de cojile acestea, pentru că uleiul esențial de lămâie este extras din coaja lămâiei și nu din pulpă. Avem nevoie de o sticluță, avem nevoie de un proces de distilație, avem nevoie de îmbuteliere și de multe alte detalii ca uleiul acesta să ajungă pe masa noastră. Așadar, când unul dintre aspectele după care alegeți un produs pentru dumneavoastră, gândiți-vă dacă, într-adevăr, calitatea și cantitatea, evident, pe care noi o căutăm acolo, este proporțională cu prețul pe care îl dăm la cumpărare. Nici într-un caz o sticluță de ulei esențial care costă 2, 3 euro, 5, acela nu va fi un ulei terapeutic, va fi un ulei sintetic, obținut în laborator, cu costuri mult inferioare și de aceea se poate vinde la prețul acesta. Așadar, nu este cazul nici măcar să ne gândim că ne putem ajuta să ne găsim bunăstarea cu produse de genul acesta. Cum utilizăm uleiurile esențiale? Știm toții că există mai multe moduri și pentru cei care sunt deja cu noi și poate că e prima oară când aud de uleiuri esențiale, noi le putem folosi topic, adică prin masaje, aplicându-le pe pielea noastră, aromatic, prin inhalare, direct din sticluță sau din palme și intern, adică punându-le în apă sau în alte alimente sau punându-le în capsulele vegetale. Care este diferența dintre aceste moduri de utilizare? Este aceea că, în funcție de metoda prin care noi aplicăm, obținem rezultate mai repede, de exemplu atunci când inhalăm din sticluță și pentru că suntem aici, am să vă arăt cum facem lucrul acesta, fără să atingem cu nasul sticluța, evident. În 22 de secunde, moleculele de ulei esențial trec prin căile nazale și ajung direct în lobul frontal, acolo unde este sistemul limbic al emoțiilor. Acolo, prin impulsuri electrice, apropo despre ce vorbeam imediat despre creier, acesta primește informații, la fel ca prin simțul auditiv despre care am vorbit adineauri, prin simțul mirosului, la creier ajung informații, ajung coduri, acesta le descifrează, tocmai pentru că creierul este unitatea centrală a întregului nostru organism, iar organele de simț nu sunt altceva decât ajutoare care dau informații din mediul exterior. Deci în 22 de secunde, moleculele de ulei esențial, prin inspirare, ajung la nivelul creierului. Atunci când punem pe piele în palmă, la nivelul de epidermei și la nivelul de și epidermei, uleiul esențial de arde ajunge în fluxul sanguin și de aici se răspândește în tot organismul nostru în 20 de minute. În momentul în care hotărâm să luăm uleiurile esențiale intern, acestea, adică să le administrăm, să le bem, da, ele rămân în organismul nostru în jur de 3-4 ore. Diferența între acestea este că atunci când noi le luăm intern, ele se absorb în proporție mult mai mare
decât atunci când le administrăm pe pielea noastră, pentru că ele fiind versatile și fiind în același timp compuși organici etili se evaporă, cu atât mai mult când inspirăm din sticluță, pentru că inspirând din sticluță, o mare parte din molecule se răspândește în aer. O clipă. Nici între aceste moduri nu este mai bun sau mai puțin bun sau niciunul nu este de preferat, ci în funcție de afecțiunea și de problema, de situația pe care o întâmpinăm, există moduri și moduri de administrare și atunci când noi căutăm să ne ajutăm cu uleiurile esențiale, avem la dispoziție îndrumătorul, omul care ne-a povestit despre doTERRA, care ne-a determinat oarecum să luăm această cale, care va fi în ajutorul nostru, care va fi disponibil să ne dea toate informațiile necesare. Asta în prim plan. Aparte de asta, cu toții cunoaștem grupurile pe care le aveam la dispoziție, unde avem o grămadă de informații și o grămadă de informații pe cât privește modurile de administrare, pe cât privește fiecare ulei în parte, cum se diluează, cum se administrează, de câte ori, în funcție de situația pe care o întâmpinăm. Așadar, când vă simțiți oarecum nesigur cum este mai bine să facem, să știți că oricum am face, nu există niciun pericol, nu există niciun risc. Singura diferență este aceasta, gradul de absorție și durata, timpul în care se absorbe uleiul esențial. Țin să precizez aici că uleiurile esențiale care sunt extracte din condimente sunt uleiuri esențiale fierbinți, cum le numim noi, și așadar este foarte important să le diluăm când le punem pe pielea noastră, tocmai pentru că fiind așa de concentrate, acționează la nivel local imediat și atunci pot să producă mici iritații. Iritații însemnând înroșire un pic a pielii, nici de cum arsuri sau alte lucruri. Dacă se întâmplă lucrul acesta, uleiul vegetal este cel care ne va ajuta să diluăm, va ajuta ca în zona respectivă ulei esențial, moleculele de ulei esențial să fie absorbite de moleculele de uleiul vegetal care sunt mai mari și atunci vor intra în corpul nostru mult mai ușor. Practic, într-o zonă unde noi aplicăm ulei diluat, durata de absorție va fi mai lungă decât atunci când alegem să aplicăm uleiul direct din sticluță. Așadar, nici într-un caz, niciuna din variante nu este mai bună sau mai puțin bună. Cum am ajuns eu în doTERRA, pentru că este important să vă spun lucrul acesta. Am ajuns în doTERRA acum în 2018, pentru că la timpul acela fetița mea a dezvoltat niște probleme la urechi destul de tulburătoare la vremea respectivă. Întreaga poveste, așa cum am zis, o să vă spun mâine seară. Vreau să vă spun că atunci când mie mi s-au propus uleiurile esențiale, nu m-am gândit decât atât, nu mai am nimic de putut. Pentru că, evident, ca fiecare dintre noi la început nu știam ce sunt astea, ce fac, cum adică să mă ajute niște picături. Când eu luasem la rând un an de zile, am stat în situația asta în care fetița mea avea odată la 2-3 săptămâni secreții majori din urechi, auzul se degrada din ce în ce mai mult, practic de la o consultație la alta, lucrurile mergeau înspre rău și nu se găseau soluții. Și adică găseam soluții temporare, da, alopate, care își făceau treaba oarecum pentru o săptămână, două, în care secrețiile se retrăgeau. Evident, ea era liniștită că nu mai avea dureri, însă imediat după tot procesul se lua de la capăt. La vremea respectivă chiar ajunsesem să fiu disperată pentru că auzisem o grămadă de păreri de care
mai minunate și cum dintotdeauna mi-a plăcut să înțeleg despre ce vorbesc alții și având și resurse ca fiecare dintre noi, internetul, fiecare nouă variant, posibil rezultat pe care îl primeam, intram pe internet și căutam ce, cum și vedeam că nu se pupa nici de culoare pentru că nu avea sens. Și atunci când, într-o oarecare conjunctură, mi s-au propus uleiurile esențiale, am zis, ok, bun, astea ce fac? Nici n-am stat să caut ce sunt și ce fac, le-am cumpărat, le-am primit acasă și evident am contactat pe cel care m-a îndrumat în direcția asta, acum cum fac. De aici așa am ajuns eu în doTERRA, deci în concluzie din disperare. De aici am să vă povestesc mâine seară mai mult cum au decurs lucrurile. În seara asta vreau foarte mult să vă prezint protocolul pentru că este important pentru cei care aleg să primească mostre acasă la ei gratuite, da? Este nevoie să știe ce primesc și ce se face cu acest protocol. Practic, vor primi o sticluță de 5 ml, așa, da? În care există 5 picături de ulei esențial de busuioc, 5 picături de copaiba, 5 picături de melaleuca și restul este ulei vegetal care completează sticluța. Cu acest blend, care are și se numește blend, da? Este o sticluță cu biluță, cu această sticluță se dă în zonele, deci se aplică pe zonele interesate. Evident, nu vom turna niciodată în ureche propriu-zis sau nu vom ajunge, ci în jurul urechilor și spre baza gâtului, unde sunt trombiile lui Eustachiu. De fapt, trombiile se duc în sus undeva spre nas pe aici. Aplicăm și în trip, tocmai pentru că acolo sunt mulți centri energetici care, absorbind moleculele de ulei esențial, le distribuie în tot corpul nostru. Așadar, asta facem cu blendul. De câte ori pe zi? Păi dacă este acut și sunt dureri mari, din jumătate în jumătate de oră. Dacă durerile sunt suportabile din oră în oră, dacă este deja o situație de demult care este cronică, așa cum se spune, da, și aici vorbim despre degradarea auzului, cu pierderi temporare de auz, atunci aplicăm de 4-5 ori pe zi, însă țineți cont că acest blend este o testare și nu poate fi neapărat suficient să vă rezolve problema dacă vorbim despre situații cronice. Pe cât privește sticluța mică de 2 ml pe care ați primit-o, acolo sunt 20 de picături de copaiba, îndată vom vedea ce este uleiul de copaiba, și 5 capsule vegetale. Deci veți pune câte 4 picături și v-ați lua această capsulă o dată pe zi cu un pic de apă. Și acum să vedem un pic uleiurile esențiale, tocmai despre care am vorbit, fiecare și ce face. Unul dintre uleiurile pe care noi l-am ales în protocol este ulei de melaleuca sau de arborile de ceai sau de tritri. Și cum vedeți, pe de o parte, vedem că uleiurile esențiale le folosim atunci când avem provocări la nivel fizic. Și aici vedem destul de multe situații. Pe mine m-a interesat în special acolo unde vorbim despre subiectul din seara asta, despre durerile de urechi, însă poate fi folosit pentru afecțiuni ale pielei, pentru afecțiuni la nivelul gâtului, la nivelul de tuse, de răcel, este un stimulant, ulei esențial de arbore de ceai și ajută susține, mai bine zis, atât sistemul imunitar, sistemul respirator, tegumentar, auditiv, tocmai pentru că vorbim de sisteme. Însă, de partea asta la altă, vedem că uleiul esențial este un ajutor de nădejde, îndeosebi în cazul relațiilor parazitare și codependente. Și probabil acum o să vă întrebați ce înseamnă asta. Tocmai pentru că, cum spuneam la început, moleculele de ulei esențial inspirate, dar și cele care ajung în corpul nostru atât de la nivelul pielei cât și la nivel intern, ajung în creier,
acolo, în lobul frontal, unde există sistemul limbic, acest sistem este răspunzător de emoții. Și pentru că uleiurile esențiale au vibrație, pentru că sunt vii, da? Sunt extract din plantă, sunt seva plantei fără proteine, tocmai de asta niciodată un ulei esențial cu adevărat pur terapeutic nu va da alergie, din contră va ajuta în astfel de situații. Ajungând în sistemul limbic, practic, scoate la iveală, liniștește, creează vibrația necesară, frecvența necesară unde emoțiile și trăirile care declanșează la rândul lor anumite stări în corp, prin secrețiile endocrine și secrețiile hormonale, și scoțând la iveală aceste lucruri, practic ne dau posibilitatea să le schimbăm, aceste trăiri, aceste emoții, cu cele pe care vin spre noi, care ies la suprafață tocmai prin folosirea uleiului. Adică, titriul este uleiul limitărilor, da? Oamenii care se simt foarte limitați de circumstanțele exterioare în dorința lor de a face ceva de și aici avem o grămadă de exemple de genul viața este grea, sistemul este într-un anumit fel și nu ne permite să trăim mai bine. Am o anumită vârstă, nu mai îmi permit să mă duc la școală, să fac meseria pe care aș fi dorit să o fac. Deci, practic, simt că din afară mi se pun o grămadă de limitări. În aceste condiții, acestea se îmbină oarecum cu credințele care vin acumulate de-a lungul timpului și ne duc la situația de a ne simți prinși, de a ne simți în aceste limite, în aceste situații pe care nu reușim propriu-zis să le vedem o rezolvare, tocmai pentru că considerăm că sunt din afară. Folosind uleiurile esențiale de-a lungul timpului și de la acest punct de vedere al emoțiilor, al trăirii și al bunăstării noastre emoționale și mentale, vom vedea că perspectiva ne se schimbă și că emoții pe care nici măcar nu știam că aveam, emoții pozitive, emoții de entuziasm, de bunăvoie, este la suprafață. Pur și simplu, creierul își dă un restart și scoate la iveală, intră pe o altă frecvență, practic, intră pe o altă vibrație, aducând în corpul nostru substanțe cu vibrații înalte și noi intrăm pe o vibrație înaltă. Despre asta este vorba și începem să vedem partea plină a paharului, hai să spunem așa. Acesta este oarecum o mică introducere pentru că miercuri seara va veni la noi, avem o invitată specială care ne va vorbi mult mai frumos despre despre această parte a emoțiilor. Ea este facilitator Recall Healing și practic știe foarte bine cum să ne prezinte acest aspect. Asta facem cu tritriu, da? Ne depășim limitele. Următorul ulei esențial este uleiul pe care dumneavoastră îl puteți primi în monstre. Copaiba este un ulei esențial foarte blând, este folosit pentru toate vârstele și acolo unde avem senzații puternice la nivelul urechilor în cazul acesta, adică durere, presiune, țiuit, disconfort în linii mari, da? Uleiul de copaiba este acela pe care noi îl alegem de cele mai multe ori, tocmai pentru că are un efect imediat și reduce aceste senzații, le face suportabile și în același timp aduce un plus de bunăstare în corp. Pe cât privește emoțiile negative, acolo unde este vorba despre rușine, stați un pic. Să mă iertați, pentru cei care nu știu, eu am mai multe pisici și chiar acum se întâmplă unul să intre, unul să iese afară. Spuneam că uleiul esențial de copaiba ajută la ameliorarea emoțiilor negative, precum rușine, vinovăție, regret, revoltă și suprimare, însă este folosit
susține emoțiile pozitive, precum demnitate, conștientizarea de sine, este foarte important aspectul acesta, claritate mentală și relaxare. Vorbim și despre basil sau esențial de busuioc, da? Esențial de busuioc este uleiul renașterii, așa este numit, și tocmai pentru că acest ulei ne ajută să vedem din nou lumina de la capătul puterilor, să spunem așa. Persoane care se simt foarte obosite mental, care se simt extenuate la capătul puterilor, basilul, ulei esențial de busuioc, este potrivit tocmai pentru că promovează sentimente de optimism, de nădejde, de speranță, dau energie, ajută să crească energia în corp și împrospătează pur și simplu forța. Și acesta este recomandat pentru infecțiile între urechi, pe lângă alte beneficii fizice pe care le are. Însă pe noi ne interesează tocmai infecțiile urechii și de asta eu am subliniat acolo ca să vedeți. Ceea ce este interesant este că uleiurile esențiale, pentru cei care poate nu știu lucrul acesta, nu sunt fiecare pentru o anumită situație, ci pur și simplu, având în compoziția lor mai multe tipuri de compuși chimici care se pliază fiecare într-o anumită direcție, noi putem să le combinăm și să le folosim în fel și chip, în așa fel încât să obținem rezultatele pe care ne le dorim. Cum folosim protocolul? Tocmai am spus adineauri, deci blendul îl aplicăm pe piele și capsulele le ingerăm. Iar mâine seară, așa cum vă anticipam deja, eu îmi voi spune povestea personală. Este o poveste, cum să vă spun, la momentul respectiv mi se părea sfârșitul lumii, cum se zice, ca fiecare dintre noi. Astăzi o consider o binecuvântare, însă cu mine vor fi și invitatele mele, Valentina Constantin și doamna Cristale, și ele ne vor povesti cum s-au susținut cu uleiurile esențiale în afecțiuni ale aparatului auditiv. Vă mulțumesc frumos că ați fost în seara asta cu mine. Acum o să ieșim de pe Facebook și o să rămânem în continuare pe Zoom pentru întrebări, dacă aveți. Vă doresc o seară frumoasă tuturor celor care ați fost pe Facebook cu noi